Bun venit tuturor! Am promis pe Tarot Lovers că o să vă spun care sunt afacerile cele mai bune pentru anul acesta și mai ales începând de pe 29 martie când va fi eclipsa. Ei bine, începem mai întâi cu semnificația planetelor pentru a vedea și voi ce va fi interesant în acest an. În primul rând știți că este 2025 care se reduce la numărul 9 și este numărul lui Marte. Marte întotdeauna are de-a face cu sânge, carne, imobiliare, pământ, schimbări geopolitice foarte mari. Și mai ales nu numai după această dată, ci chiar până la jumătatea anului, deci în iunie. Iunie-iulie, la sfârșitul lui iunie și începutul lui iulie. Acum, mergem cu planetele. Avem Saturn, Rahu este nodul nord, Venus retrograd, Mercur retrograd, Soarele și Luna pe 29. Deci este poziția, de fapt, a planetelor de pe 29 martie. Saturn este întunericul, sunt metalele grele, fiind în pești, posibil să fie ceva care se descoperă în fundul oceanelor, dar combinația Saturn-Rahu sunt, de fapt, submarinele. Saturn sunt metalele grele, Rahu este radiația ultravioletă, Rahu-Mercur este radiația sunetului și miros. O să simțiți ceva, parcă e ceva straniu în aer și nu vă dați seama ce este. Venus este ceva scump, aristocratic, bineînțeles că va ieși din retrogradare și în special Rahu-Venus sunt băuturile alcoolice gazoase, cum este de fapt șampania, dar în general să știți că aici Saturn, Rahu și Venus sunt băuturile alcoolice. Rahu semnifică, deci, razele ultraviolete, dar în același timp semnifică fumul, aerul, trabucurile. Deci, în mare parte, industria vinului, industria tutunului, dar în special cei care vând produse extrem de scumpe. Cei care, n-aș spune un schimb la negru, dar se va face ascuns. De ce? Pentru că Rahu este cineva inteligent care face afaceri în ascuns cu Saturn. Și asta pentru că sistemul îi obligă să facă acest lucru, pentru că la urma urmei nu e sistemul care îți dă să mănânci, ci tu singur produci ceva ca să poți să mănânci. Tot aici Venus și Rahu sunt viermii de mătase, pentru că Venus este mătasea și este foarte scump. Fiind un pătrat cu Marte, geopolitic, să știți că vor fi schimbări extraordinar de mari și mai ales cineva care va deține mări și oceane. Cine vrea să aibă un succes extraordinar acum, sau mai bine zis să-și ducă afacerea în internet, este binevenit. Ați face bine să începeți să faceți filmări, dar să le postați după 7 aprilie, când Mercur iese din retrogradare. Pentru că Soarele aici va aduce faimă, lumină. Fiți pozitivi, încercați să fiți cât mai departe de gadgeturi în ziua respectivă, încercați să petreceți mai mult timp în natură. Da, vor fi schimbări majore,
extraordinar de mare, atât la nivel internațional, dar și la nivel personal. La nivel personal o veți vedea în horoscopul aprilie, care va fi postat pe aceeași pagină Vimeo a horoscopului lui Marte. Deci cei care sunteți deja abonați pe martie aveți cadou aprilie, iar cei care doriți să vă abonați pentru tot pachetul, atunci puteți, bineînțeles, să cumpărați pachetul respectiv și aveți cadou aprilie. Și acolo veți avea și câteva chestii interesante, foarte simple, în plusul horoscopului. Deci, cu acestea fiind, v-am spus în mare ce va fi și în mare măsură ceea ce îmi spune Saturn, Rahu și Mercur. Aveți mare grijă la radiații, dar și simplele radiații de la gadgeturi. Pentru că metalele atrag niște radiații care nu sunt bune pentru sănătatea omului și pe cât posibil încercați să nu dormiți în aceeași cameră cu telefonul vostru. Vreau să văd câți dintre voi vor căuta, nu neapărat pe Google, pentru că nu tot ceea ce se spune pe Google este tocmai corect, dar puteți să căutați câți dintre voi știți ce metale grele conține un Android, un simplu Android. Și câte radiații poate atrage și ce poate atrage. Să vă dau un exemplu pe care îl știau din bătrâni, nu neapărat un gadget, care ne spuneau bunicii că întotdeauna să fiți foarte precauți atunci când ții un glonț de plumb sau pur și simplu ai de face cu Mercur. Saturn Rahu este Mercur. Ketu, față în față, în casa a 7-a, vedeți voi, întotdeauna ei sunt la o depărtare de 180 de grade. Ketu, întotdeauna aveți de-a face cu ceva care sparge. În momentul în care este un lucru care nu se poate crăpa și este moale, atunci înseamnă că poate fi găurit. Exact ca un corpul omenesc. Deci dacă eu aș spune aici, pe baza vastu a unei case, aș spune că aveți ferestre pentru un ascendent pești, aveți ferestre pe est de o culoare maro închisă cu bleu maren, perdele, pentru că Venus sunt perdelele, la un geam care de fapt întotdeauna este murdar, pentru că e un Mercur retrograd. Mercur înseamnă geamurile. Cu cât geamurile sunt mai curate, cu atât voi vedeți în afară bine, dar și cei din afară vă văd bine. Și că trebuie schimbate pentru că acele perdele maro închis cu bleu marin, pentru că este Saturn, sunt vechi, Rahu și Saturn, și găurite cu Ketu. Pentru că întotdeauna vă uitați în oglindire la casa cealaltă. Mai învățați ceva de pe vastu. Vă mulțumesc, vă aștept pe Vimeo pentru pachetul martie, cei care doriți. Și ne auzim cu bine și bineînțeles aștept mesajele voastre.